Salut și bine v-am găsit la primul episod din seria noastră de Smash Champ. Ok, să vedem ce vom face, pe cine să alegem. Hai să Champ. Bine, să vedem ce vom face. Bun. Ok, de aici. Antrenament. Fac. Complet. You're doing with get ora am băgat 10% putere. Ok. Nivel 1 Amber. Contra cine vom juca acum? Contra Crockner. Al level 1. Avem nivel 2. Avem 15. Câtă bucurie. Câtă bucurie pe tine. Să vedem. Câtă bucurie pe tine, băi, când reușești. Ok. Bine, frate, așa, că n-avem nimic. Văzut. Hai vedem ce aici. Amber, nivel 2. Pe cine chemi? Tu pe ăsta, mă. Zic că e și pe nivel 2. Nu, nivel 1. Ok, mai avem ceva? Nu. Pe tine cum te iau? Sunt foarte curios. E ok, eu mi-am băgat hack pe acest joc. N-am răbdare pentru atâtea. Da, nu funcționează, deci vom juca normal. Nu vreau să fie nu știu ce. Am selectat-o deja. Ce să-i mai punem pe tine? Hai să vedem. Prize. Ok, jackpot. Ok, asta putem, astea putem câștiga. Și aici ce putem câștiga? Jackpot. Doamne, nici să vorbesc, nu mai știu. Doamne, răceala asta. Ucide răceala.
senseiul? Ok, ne bate cu senseiul. Iar trebuie să ne antrenăm. Cu asta. Bombele tot explodează. Ce greu e! Ce spune ce așa? Ești Mac! Ok, fie numai. Da, știu cum se aude pe ecran. Așa te bucuri. De parcă nu știu ce făcut. Dar sper că muzica nu se aude chiar așa tare. Sau asta să mă pot eu înțelege. Ia să-i gândesc puțin mai încet, da? Muzica asta mă cam încet. Tipul hai din aici, că nu... Așa. Hai vedem care câștigă. Al meu e... Tipule, ești... De tot. Ok, am avansat mai departe. Primim o cutie. Și ce câștigăm în această cutie? 700 de bani. Foarte incredibil. E chiar OP, din câte zic eu. Ok, hai să vedem cu cine să ne batem. Hai că mă bat cu tine. No. Next. Hai că te am pe tine. Select. Dați. Așa. Select. Da. E ok. Pac. What? Pac. Dăm puțin mai tare? Mai vreau o tornadă de asta. Mai dați-mi o tornadă. Mai dați-mi o tornadă. Ciclon! Hai bă! Ok. Mamă, cum se vede pe ecranul meu. Final way. Ok. Ok, 215. Ai, că asta este, am făcut 230, deci... Să vedem ce vom reuși. What? Ok, avem o problemă la conectare. Am rezolvat, să sperăm că nu ne mai pune încă o dată. Play with random. Mi-a dat un om random aici. Nu e să fie să mă dau. Nu e prea plăcut. Ia bine, merge ok. Cât am mai ok. Sper că ok, am explodat o bombă fără problemă. Uite cât de frumos sunt toate. Și o lovesc pe ea. Ea trebuie să se apere. Dacă se apere e ok, dacă nu e ok. Ok, deja am făcut 230. Nici măcar la final wave n-am ajuns. De-abia acum ajungem. Nu e ok, acum deja 300 de inflația. Deci dacă nu fac bine, deja mă las de joc și din primul episod mă las de joc și s-au terminat. Da. Ok. Așa, ne luptăm. Amber, nivel 2 și acum are pe cineva de nu știu ce nivel, dar... Nivel 4, Jag. Sau cum fi, Jag, nu? Da, eu vom spune Jag, pentru că mai sunt. Ok. Trebuie să luăm aceste banane. Sunt la fel 11 damage am dat 11 damage.
ce ăsta. E mult prea rău, o am deja de nivel 3. E ok așa. Hai că e bine. Acum power 20 și mai mult damage. Da. Eu sunt novice. Sunt ok, să vedem. Da, pe tine te-am văzut. Hai să ne mai luptăm o dată. Pac, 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 pac. Da, facem asta pentru că e mult mai frumos, mai ofertă și mai ușor de dat. Da, se aude nașa pe video, dar... Inferno, what? Ok, era internet fain. Super ok. Nu mai faci așa că deja îmi dai dureri de cap. Ok. Da, ne vom bate aici frumos. Oh, dă-ți-i cu dimensii acum. Doar atât? Ce mai aici? Ok, următoarea zi primim 75. În a 5-a zi primim o cutie dintre asta o să fie super fain. O să fie super ok. Ok. Pot să o deschid? Hai să deschid 900 de bani. 900 de bani, ok, asta e fost tare. 900 de bani, ok, deja mă cam ia să dă, măcar fac bani. Opa, opa, ce-am primit? Ok, am primit masca aia și nu știu unde e. Și eu ce ar trebui să fac aici? Ok. Ok, să vedem ce e aici. Metri. Nu știu, mai merge internetul. Mai facem o luptă și încheiem acest episod. Da, vârsta, nu știu ăsta, a treia luptă, a doua luptă am câștigat-o foarte fain. Am luptat foarte rău. Da, mai avem 16 de dată. Ok, ne vom antrena din nou. Pentru că e foarte fain să bat pe ăsta. Dar această luptă ne vom lua din nou. Da, vom încheia acest episod. Mai avem să spun ce să facem în acest episod. Vă pun la bici, dar nu știu ce să facă. Voi oameni buni, dacă filmați măcar, dacă aveți ceva, măcar să aveți ceva în minte, să-l faceți, să construiți ceva, da, să faceți o luptă, sunt sigur că faceți. Nu că nu facem nimic și după aia ce facem. Sunt sigur că faceți ceva. Iese un nimic. Ce o să facem în acest episod? Deci, hotărâți-vă să faceți ceva. Așa nu e ok deloc. Ok, îl vom bate pe toți. Pac, pac.